Salutare tuturor! Astăzi m-am gândit să filmăm un nou video. Ciao! Sunt cu o prietenă prin telefon. Ca să știți, astăzi o să facem niște trade-uri cu Robodog. Dacă nu se aude așa de bine, e pentru că suntem pe telefon. Eu sunt pe tabletă, ea vorbesc cu ea de pe tel. Iar de pe aici, eu fac trade-uri, adică da. Acum, efectiv, eu mă strădur să fac bet. Păi, pe mine nu prea mă intere. Pentru că n-am. Mă plictisesc și eu vrei. Hai să încercăm să luăm Bandicoot Ride. Da, deja e în trade? What? Îi dau trade de now. Nu știu, i-am dat. Acum mă duc la școlinică. Eu acum încerc să iau un Bandicoot Ride. Eu acum încerc să merg la școală, deși nu aș vrea. M fără unii cumva? Nu, e n fără. Nu se merge pentru un fly buffalo. Îi adaugă astea dacă vrei, nu știu că să dea oricum decline. A început muzica. Puteam să joc că dă decline. Ok, următorul trade. Bă, dar oprește-te tu cu muzica aia. Să-mi dau ăsta, bă. Ca să nu mai se audă nimic. Nu-i for free. Ai ceva de băut, că nu mă lasă să-l pun de băut la școală. E, n-am. Că și mie o să-mi trebuiască. Așa că n-am multe de băut. O dăm una. Dar n-am multe. Asta-i faza. Când mi-ai arătat inventarul, am văzut că ai multe. Atunci, acum nu mai am multe. Dă-mi una. N-am. Și ți-ai luat și la mine de pe celălalt cont. Da, unele chiar mi le-am cumpărat. Du-te și cumpărăți că poți. Nu? Păi, dacă nu te... Du-te la oriunde, gen, efectiv oriunde și pune-l să bea. Gen, dacă te lasă măcar undeva să-l pui de băut. Nu trebuie neapărat unde vrei tu. Oriunde, dar numai să-l pui de băut. Tu mai filmezi? Da. Credeam că de-aia tu vorbești. Băi, eu și pe filmare vorbesc până la moarte. Ca să știți. Să vedem următoarea ofertă. Nu, se meritam și eu, uite. Îmi scot retul ca să fac trade-uri cu retul. Încerc să iau horse. Da, ăsta tot fuge, nu mai încerc. Deci de-abia aștept să iau strollerul ăla, sincer. Să-l dau pentru un bet și un cocolate labrador și un dog. Retul. Ce? Să dau retul, da? Nu știu de ce, dar eu zic să da. Uite. Nu dau. O ascult și pe aia, dar mă gândesc și eu. Credeam că e o ofertă mai bună, nu știu, am auzit o chestie acolo în plus. Nu știu ce, dar am auzit.
What's the hero in the National Club? Tell me, heart believer, show me all you. Am spus să nu mai cânti. Dacă s-a auzit, am spus că nu, ca să nu mai cânti, pentru că asta de aici cântă. Ok, deci să vedem ce ne dă. Am fost puțin până la băiță. Fă să-l dau pentru un bet. Retu. Nu mai spune așa, ok? Să-l dau pentru un bet. Ah, come on! Uite, mi-a schimbat într-un red panda. Nu se merge. Ca să văd cât de 6 minute filmăm. Eu vreau să-l fac mai lung. Eu vreau să fie vreo maxim 20 de minute. O să poate mai mă joc și alt joc. O să mai fac videouri efectiv azi. Pentru că de când nu, chiar de când nu. E mache Meg. Mega. Meg. Știi cum se spune? Megan. Adică la bombocon. Ole, mi-ai dat. O să-l dau pentru un koala, că nici el nu mai există, koala-ul. Koala. Din Ausie, care nu mai există. Nu. Dar e din Ausie, care nu mai există. Da, dar redul e mult mai important. Părerea mea. Ok, am dat decline oricum, m-am nici eu. Mi-a mai dat odată trade. Fata. Nu, adaugă dacă vrei să-ți dau că... Nu, să nu crezi că ți-am dat din greșeală decline. Ah, catato! Vârtus strade. Scriu da. D-A-A. Da. Ufirst. Ok, come, cică. Ok. Îi dăm puțin schem. Sper că de când nu. Hai să vedem unde ne duce acest băiat. Dacă o să spună no, Ufirst, by scammer, o să trec și eu și scriu go away. Și gata. Unde merge, băiete? Că te-am urmărit. Ce facem? Ce facem? Vine, a venit, da? Cică, ok. Îmi dă un bandicoot. Dau schem, cred că cu un bandicoot să dau schem. Help! Help me! Da. De fapt nu dau, că poate să-mi dea raport și să-mi dea raport la trade, așa că nu. Îi dau prin give item că n-am chef să mai fac un trade.
Mai, how? Ți l-am dat. Hai pe bune, man. Nu ți-am dat schem. Dacă spune, ok, you first, îi scriu. Nu. Gu, o, a, y. S, c, a, n, r. No, go away, scammer. Chiar nu vreau să primesc schem. O fată vroia să-i dau un bed free. Cica unul B. Ok, bine noob. Bine noob. Dacă toți sunt un noob. Dați. Dacă toți sunt un noob. Scoateți robotul. Păi mi l-am scris. Scos, doamne. Ți l-ai scris? E bine cu scrisul acolo la școală. Scriu. U are por. U are U are N o B. Dar poate are fly right sau Mă doare fly right cur. de drag. U P O R U por. Man Mars. Ce mai e? Îi scriu. Marș. Cică. Cică. Marș, caca. Cică el se laudă că are un fly și bainu. What? Nu. Mă înjură. Mai nu. Ia. Cum îl cheamă? Ana Boss. Am scris fă, lăsați-mă, haideți, fugiți, că eu nu mai vorbesc, eu fug de aici. Marș la bă. Bă, ăsta crede că Snoop, când el are doar un fly și bainu. Deci am 3 beturi full. Să mă lăse în pace, deci că vine la mine. Deci am venit în fața lui, vine în oraș, că poate vine la mine și îmi scrie. Ca să vadă. Că deja m-a enervat tipul ăla, deja... Mi-a dat trade acum. Please. Yes. Help. M-a înjurat! A spus cuvântul cu P. Să mă lase în pace. Unde îi stai? Că mă teleportez. Îl cheamă Ana Boss, teleportează-te, acum. Ca să vină, uite-l, ăsta e cu fly și bainu. Îi scriem, go away noob. Nu scriem. Ok, chiar dacă am înfurat. Ai. Îi scriu. Ești por. E-ș-t-i-p-o-r. Ești por. Și acum mai arăt toate peturile mele bune. Stai că îi arăt. Îi scriu im-r-e-c. Îi scriu imrec. What the fuck? Metu. Ah, Stai și scriu im-r-e-c. Stai. R-e-c on YouTube. Am scris Imrecon. Și că ne pune pe YouTube și eu te pun și nu, ești chior, chiar ești chior, așa de chior.
puțin. Chiorule. O mă gând și fac live. Eu scriu, eu am, Nu cred. îi scriu, Oh, fuck. 1 M. Eu am 1 M. Eu am 2 mă. Bravo, brazo. Îi scriu, How am I missing? Oh. îi scriu G-R-E-A Româna. Îi scriu, i-am scris Româna. Bravo! Îi scriu, am și pe, stai să scriu, pe t 1 M și B. Nu, pe tâtă ai 1000 mă. Păi am scris. Pe tâtă Am, am 3 mă. am scris, am și pe t. Așa să mă, așa, îi scriu, îi scriu, am 1, 8, anul I. Am, nu mă lasă să scriu. Ca să o să-l postez pe YouTube, ca să știe. Îi scriu, stai, nu mă lasă. Bă, nu mai da. Să-mi iau un fosilec. Chiar fă ce vrei, nu mă interesa. O să vreau să pun o girafă și un oul și un unicorn. Nu, și mă rog, pun tot ce pot. Unde-i tartalul? Oh my God, Tutle, what the tutle, unde-i? Îi frate meu, ca să știți. Da. Deci ăla nici măcar nu știe să scrie, o scris AAD. Ia. Oh, nu e ăla. E altul. Nu, dar am fost altă dată cu el pătură, că mai țin minte că a făcut același lucru, dar nu vorbeam cu tine atunci. Și eu scris AAD. Scriu Jur. anul I. Am scris, ani, mă rog. Îi chiar porc și că eu sunt porc. Oh my god! Ce? Mai îmi trebuie un ban și fac 800. Și? Hai să vedem un nui for free retu. Să-l dau pentru un emu. Nu. Decline. Tu. Ana, Să cică sperăm că Ana. îmi pică ăla. Ce? Deci să sperăm că îmi pică direct sau totul. O să-mi dai mie. Știi cum, cică, a devenit Sena bună? Cum? Că i-au picat din crackhead din starter egg sau din primul ei crackhead egg unii. O să-mi dai mie dacă spică direct sau dodo. Nu știu. Lebe. Imediat o să opresc filmarea și o să intru pe un alt joc cu ea. Nu? Cine știe, dar eu nu am chef de alt joc. Acum așa că nu. Ok. Aad. Tu l-ai pe Ana Boss la prieteni? Nu. Păi cică am spus Straight și a spus You Fierce. Și am spus no, go away scammer, da? Și după ok, BS por, doamne noob și am scris. Cum se numea?
M-am făcut tare, gen m-am tralala, până am început la sunat. Ok. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Asta va fi ultimul trei care o să fac pe acest videoclip. Să-l dau pentru Ginger Cat. Nu, că Ginger... Uite-te, să dau accept. Sau ba dacă ăla e ultra rar. A dat decline. Deci ne vedem într-un alt episod. Sper că v-a plăcut acest episod. Pa!